Galben. Are ochi galben, vezi? Dar ai văzut ce interesant e acolo? Se înclină așa ca avionul. Oh, ăsta e prietenos, a venit lângă mine. Îi place cu degetul. Da, da. Nu am zis nimic, îi place cu degetul. Uite ce culoare ăsta e. Uite și ăsta ce e, albastru cu... Ah, să nu sunt doi. E un pește care e roșu jumate și coadă galbenă, nu vezi? Le-a pus și tubuleț să se bage pe el. Uite, ulcior, sau ce să zic el? Da, ulcior. Bună ziua, domnul pește, ce faceți astăzi? Dați din coadă ca de obicei? Hai să mai mergem. Uite, pe aici. Da, sunt aici, chiar e plăcut. Hai, băi! Unde e aici? Da. Interesant, e mai rece. Păi de ce? Ești de aici, preferă apă mai... temperatura mai mică. Da, am văzut. Uite, nu scrie un cinematograf. Uite cum e și scrie cu asta. Mamă, cât am mai ecran. Parcă e cinema aici. Ce mici par copilașii pe lângă... Dacă e atât de mare ecranul ăsta sau nu ecranul, vezi dacă e. Chiar am înțeles că-s la cinematografie, am zis ecran. Nu te duci când la cinema, uite intrare de asta așa, slabă bine. Mai trebuie să vizităm acolo ceva. Meduze sau ce sunt astea? Meduze, da. Ia... Uite-mă cum plutesc, mă. Dar ce se învârte așa? Așa se învârte ele sau le învârte ceva apa? Dar tu se vede o lumină așa. Ce drăguțe sunt. Dar cum de nu li se rup fâțele astea? Că par foarte fragile, nu? Haide acolo unde am văzut că... Dar până unde sunt, până aici sunt ele. Ai văzut cât de lungi sunt firele, de ce de aici, a? Până aici e firul. Da, da. Firele de la ea sunt până aici. Uite, la asta sunt și mai lungi de acolo. Sunt până aici, sus. Cum de nu se rup? Uite, știu ce subțirele sunt. Nu se rup în apă, firișoarele astea? Și nu se agață? Îți dai seama că dacă trece pe lângă ceva, îi se agață firele astea. Dar care o fi ideea? La ce le folosesc lor lațele astea? De ce le au? Ca să-și facă codițe. Are vreo utilitate? Trebuie să aibă, nu? Probabil că nu e aiurea, sau cum să zic. O avea vreo utilitate să aibă firișoarele astea. Dar nu știu ce. Degeaba n-au fost create așa. Au un scop. S-ar putea, da? Dar nu știm noi. Poate simt ceva, cum ar fi vibrații în apă sau ce. Probabil, da.
Animalele de obicei au mustăți sau firișoare lungi ca să simtă vibrații. Haide-mi partea aia, că ne-a rămas ceva de văzut și apoi venim aici. Aici nu avem voie să urcăm, că e... Nu-i voie, că e... Jotem. Așa deci. Da. Punguțe? Da. Ia uite una mică. De ce mică e aia? Se vede prin ea, e transparent, așa. Ui, domnul. Uite una mai mică. Sunt și pui aici. Da, și pui. Uite, unul este fără... fără... Uite una mică de tot. Un bebeluș? Uite, mai pungi, dar orice e aici, orice. Păi astea sunt la maturitate, da? Cred. Dar unde e creierul lor? Ce le conduce pe ele? Că nu văd nicio zonă care ar putea fi creier. Sau asta portocaliu o fi creierul? Pe poate aia o fi creierul.
la plus belle nuit, juste qu'on a vu toi, selon toi. Et quoi, t'es noir ? Non, moi, c'est celle-là, elles sont trop, trop belles. T'as coupé ce jour ? Da, o să mă întorc. Ia uite cât de mare e. Uite, compară cu capul meu ce mare e meduza asta. E cât mine. Mm-hmm. Mă rog, cât capul meu. Uite încă una. Cred că dacă te întâlnești cu asta, ce se întâmplă dacă te întâlnești cu asta? Te prinde, se urcă pe tine, se urcă pe piciorul tău. Am înțeles că înțeapă? Dar unde sunt o acele? Simți. Nu văd dac. Cu ce te înțeapă? Cu astea. Astea sunt tari? Sunt tace? Nu sunt par. Tace, dar se lipește de tine. Da, am înțeles că simți o înțepătură dacă... Da? Dacă te bagi pe lângă o meduză, dar nu văd dacă... Uite și astea de aici, ia. Ce te înțeapă dacă n-are acă? Aolui, uite și pe astea cum arată. Da. Este parcă-s nave cosmice sau acelea? Da. În afară de ferișoare, da? Maman, je t'aime. Maman, je t'aime. Da. Maman, je t'aime. Da. Maman, je t'aime. Da. Te să nu le bagi flash în ochi. Acum nu mai arată. Păi nu le bag flash, uite, fără flash. Sunt mai simpatice astea, parcă fără lațele alea. Au niște finișoare, dar sunt scurte, uite. Astea sunt bărbierite. Meduze bărbierite. Nu știu. Nu văd nici ceva care să arate a ochi.